M-am oprit să mă convinc că ideea asta interesantă a edililor din sectorul 4 ascunde o mare problemă. Pentru ei, drepturile omului se pare că sunt basme. Au afișat aici pe gardul ăsta șmecher numai mutre bărbătești și personalități bărbătești. O singură femeie apare, Mița biciclista, și aceea datorită faptului că a observat un jurnalist la sfârșitul secolului 19. În rest, Balzac, Caragiale, Colea Răutu, Marin Sorescu, sectorul 4, un primar misogin, Vasiliu Birlic, un ceaplin al românilor, Barbu Belu, Bucur Cioban, un întemeietor, unul dintre brătieni. O femeie apare doar ca figurant. Încă un biciclist, Toma Caragiu, tot bărbat, Nichita Stănescu, un bărbat, Ion Menulescu, chiar dacă arată a femeie, Barbu de la Vrancea, bărbat, Vlad Țepeș, bărbat al neamului, Clenciu, nu știu cine, dar un bărbat, Matei Caragiale, Henri Coandă, o, în sfârșit, o femeie, în sfârșit, măcar una, Marta Bibescu. Și oamenii de zăpadă, tot sunt doi bărbați, probabil, Gică Petrescu, iar Marin Sorescu, dacă erau puțini bărbați, hai să mai băgăm o dată Sorescu. Iar Colea Răutu, cam repetă. Mai bine o repetau pe Marta Bibescu sau mai găseau vreo femeie. Iată și Ecaterina a doua, dar la citatul din regină, tot doi bărbați desenați. Așadar, drepturile omului sunt mai degrabă basme. Mița biciclista echilibrează cumva cu Marta Bibescu. Mai departe, gardul se termină. Se termină în Dâmbovița. Primărie, sector 4. Bernard Shaw. Femeia ca decor. Încă o femeie, Zaraza, ca decor, personaj inventat, iarăși Zaraza. Da? Cam asta. Primărie, sector 4, n-are grijă de echilibru de gen. Numai Marta Bibescu și biciclista anonimă. Și atât. În toată istoria și cultura românească, numai bărbați o găsesc. Eu zic că n-o căutat bine.